am promis că vă țin la curent cu epilarea mea definitivă, așa că astăzi mergem la a doua ședință de epilare definitivă la Dermepil. Aici eram pe drum și mă bucur foarte tare că e la 5 minute de mine, e fix lângă creșa asta de aici. Mă bucur că ajung super repede și nu întârzi de obicei. Asta e recepția, foarte drăguță, foarte confortabilă. Ochelarii ăștia bengoși îmi plac mie cel mai mult și am început cu mâinile. Îmi place super mult ca un aparat de efectiv nu simți nimic la epilare definitivă. Nu știu ce aparat e sigur, dar nu simți nimic și vezi și rezultate. Eu am văzut rezultate de la prima ședință. Chiar vă recomand Dermepil, nu simțiți nimic și pe lângă asta personalul e foarte, foarte amabil. Aici plecasem și eram super fericită că aveam picioarele fine. Dar de un domn aici mi-a intrat în cale. Vă pup!